Și bine v-am găsit la un nou episod de Castle Clash. Hai să continuăm. În episodul acesta vreau să vă arăt câțiva eroi noi pe care i-am eu din timpul în care am jucat off camera. Am un Cyclops, level 21, cu Tenacity 1 din nou. Și un Druid cu level 36 și 3 din nou, Deadly Strike. Ok. Hai să vedem ce putem să facem azi. Vreau să vă prezint și doamne, contul meu principal pe care joc eu de cele mai multe ori. Este acesta, bătăiosul, dar vreau să vi-l arăt din guild. Sunt în același guild. Guildul se numește GK, nu știu cum se pronunță. În fine, dacă vreți să intrați, să trimiteți acolo. Eu nu am niciun grad în acest guild. Ok, unde e? Aici. Hai să vedem. Uite, se vede lampa acolo sus. Ok. Se vede o diferență, frate. Se vede o diferență și la eroi. Un Skull Knight, un Druid, un Cupid, un Death Knight și un Ninja. Și mai am un Succubus în turn și încă un Ninja la level 60 sau mai știu cât. În fine, voi face și un episod în care vă voi arăta acel cont. Nu pot să filmez de pe telefonul ăla, fiindcă pur și simplu nu funcționează. Nu funcționează mobizenul. Încerc să deschid filmarea și după aia mi se închide. Nu știu. În fine, hai să mergem la un raid. Ok, din prima. Hai, mă. Nu cred că dă în Cyclops. Nu cred. Deci nu cred. Și Druid. Și câștigătorul este Druidul. Normal, pentru că este un erou legendar. Ce face asta? Ok. Nu muri. Cine dau? Un pain, da. Nu contează. Are un din asta destul de bun, Cyclopsul. Un prag destul de bun, dar trebuie să fie mai mulți inamici în fața lui. Druidul se descurcă acolo. Ok. Hai să vedem ce challenge-uri putem să mai facem. Wow. L-am făcut gata. Ăsta, poi mâine să-l fac eu pe ăsta. Poi mâine. Și nici cărțile de la challenge-uri nu pot să le iau. Foarte frumos. Unde e? Mereu uit unde le pun. Ne putem să dăm training la ceva? Hai la asta. Ok, dar aici vom încheia și noi episodul. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă spun la revedere pe curând. Pa, pa!